Ok, deci, hei, bună, dragii mei, prieteni, voi sunteți pe canalul meu de YouTube, iar astăzi jucăm Fashionista, dar înainte de a începe, nu uitați să apăsați pe butonul de like. Și voi număra până la 5. 1, 2, 3, 4, 5. Like. Ok, astăzi facem 24 de ore, bine, nu chiar 24 de ore, în culoarea albastră, deci o să aleg această rochie că îmi place foarte mult. Um, la păr, cred că acest păr. Pentru că, na, e scurticel și e super. Evident că în albastru, acum, și o față, wow, sunt două fețe, una, două la fel, wow. Cred că va alege pe aceasta pentru că na, are ruj albastru. Acum o să ne alegem o pălărioară albastră, desigur. Cred că va alege această bentiță pentru că na, e albastră și hai să ne alegem și niște perechi de aripi. Cred că acestea, pentru că na, sunt singurele albastre. Ok, deci revin când se termină timpul. Ok, deci tocmai acum am observat că mi-am pus altă față în loc să-mi pun fața cu roșul albastru. Wow, deci nu pot să cred. Ne vom duce din nou. Ok, acum s-a pus. E ok. Wow, chiar nu pot să cred. Dar haideți să intrăm la VIP să vedem dacă putem să intrăm pe gratis. Că văd acum... A, bă, nu eu. Din păcate, nu putem să intrăm pe gratis, dar odată chiar am reușit. Da, și... Cred că următorul videoclip o să vă prezint cum am ieșit eu sau... Na, nu știu. Habar n-am. În fine, haideți să vedem cine câștigă, cine nu. Ok, deci... So, yeah. Ok, deci am început. Bine, eu nu o să dau nicio stea pentru că na. Ok, o să revin după ce... Sau nu lasă. Nu mai lasă. Ce drăguță este, nu pot să cred. Deci, este așa de drăguță. E o oiță. Wow. Ok. Acesta este Chel. Wow, nu pot să cred. Da. Îl voi numi domnul Cheloi. Apropo, dacă mai vreți să mai continuăm cu videoclipuri cu Fashionista, vreau să îmi scrieți în comentarii cu ce culoare să mai fac, pentru că na. Oh my god, sunt eu. Ei, pam, pam. Ui, așa bun, gata. Și vom pune și un dans, că n-am ce, nu? Dar câte persoane sunt? Nu foarte multe. Da. Și cred că o să fac decât o rundă, habar n-am. Nu știu, cred că decât o rundă o să fac, pentru că na. Bun, hai să vedem cine a câștigat. Taram, taram. Nu pot să cred. Pe locul 1. Nu pot să cred. Oh my god, nu pot să cred. Am primit și un point din asta. Oh my god, nu pot să cred. Ok, pentru că am ajuns pe primul loc, o să mai... cum se spune? O să mai fac încă o rundă. Deci, da, revin când începe runda. Ok, deci abia aștept următoarea rundă, pentru că... De ce nu? Hai să vedem care este tema. Ok, start a new game. Random. Random. Ce super! Aba, nu e Christmas party. Vai de capul meu. Ok. The Christmas party. Ce poate fi mai rău? Nu știu. Get ready. Yes. Da. Ok. Îmi poate spune ce se... Îmi poate spune ce se... ce rău. Deci... Ok. Cred că videoclipul se va încheia. Pentru că nu m-a păcat. Doamne, nu pot să cred. Ok, deci... ok, mă scuzați.
un mesaj. Deci dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați subscribe, noi ne revedem pe data viitoare. Pa, pa!